Mașina din prezentarea de astăzi face parte din faimoasa serie SLE ce o produce Mercedes încă din anii 50. Abrevierea SLE, după cum mulți cunoașteți probabil deja, se referă la un automobil de sport care este ușor. Practic, toată gama SLE, de la începuturi până astăzi, a fost mașina perfectă pentru un gentleman. Frumoasă, elegantă, sportivă și luxoasă, însă o mașină ce nu atrage atenția ca un Lamborghini, ci respect ca un Maserati. Astfel, deși elegantă și puternică, aceasta nu vrea niciodată să iasă în evidență. Ori tocmai în această caracteristică stă valoarea și frumusețea ei. Mașina nu este însă ultima apariție de acest gen de la Mercedes, fiind doar penultima, respectiv a 6-a generație de autoturisme de acest tip. Astfel, vorbim aici de modelul R231, model ce a fost în fabricație între 2011 și 2020. Ulterior, în 2022, avea să apară și a 7-a generație cu modelul R232, însă acesta are o linie mult mai curată de design, ceva mai ascuțită și agresivă, însă parcă își pierde esența imaginii consacrate Mercedes. Personal, găsesc modelul R231 mult mai atrăgător și rafinat, dar la final vorbind, frumusețea stă în ochii privitorului. Deși prezentarea se referă la modelul 500 SLE, ce venea cu motorizarea de 4,7 litri V8 biturbo, mașina a fost asamblată cu o variată paletă de motoare. Astfel, pe acest model puteai găsi un V6 biturbo de 3 litri sau un 3,5 litri aspirat, dar și motoare V8 de 4,7 și 5,5 litri supraalimentate. Cei care nu ar putea fi totuși pe deplin mulțumiți puteau primi chiar un V12 de 6 litri, de asemenea biturbo. Așadar, dacă privim cu atenție oferta de motoare ale gamei, observăm imediat că în afara propulsorului V6 de 3,5 litri, toate, deși au litraje mari, au de asemenea și aportul de performanță adus de turbocompresoare. Așadar, puterea oferită pe această mașină este una fantastică. Până și versiunea aspirată oferă 302 cai putere, care impresionează. Celelalte oferă puteri ce pornesc de la 329 și merg până la 621 de cai putere, o valoare ce depășește cu mult orice necesitate de ordin practic. Transmisia propusă este automatică cu 7 sau 9 rapoarte, așadar din nou complexitate și rafinament tehnic dus la extrem. Pentru a respecta L-ul din denumire, Mercedes a construit acest automobil având caroseria din aluminiu. Mașina folosea parte din structura sa ca spațiu de rezonanță pentru difuzoarele de joase ale sistemului audio, așadar performanțele acestuia depășeau orice așteptări, însă nu știu la ce folosea, când în mod sigur cea mai apreciată muzică o crea motorul. Un alt rafinament neașteptat aveai să găsești la instalația de spălare a parbrizului, lichidul de spălare pornind direct din lamelele ștergătoarelor, funcție de care era direcția în care acestea aveau să treacă peste parbriz. Mașina avea o suspensie semi-activă, dar putea de asemenea avea și o suspensie activă de tipul Active Body Control, ce îi oferea o stabilitate ieșită din comun. Deși este un SLE, totuși este o mașină relativ mare și grea, având numai puțin de 4,6 metri lungime și 1740 de kilograme. Senzația de roadster mic, pentru doar două persoane o ai, dar doar din pricina înălțimii de puțin peste 1,3 metri. Așadar, din nou, și cu acest model, Mercedes avea să-și etaleze măreția, eleganța și rafinamentul tehnic, însă din păcate pentru noi, multe din aceste mașini minunate vor merge în mare parte spre piața de peste ocean, singura capabilă să plătească pentru astfel de mașini impresionante.